Prietenul meu, Adrian Stănescu, medicul Adrian Stănescu, așteaptă să fie declarată bătrânețea o boală. Așa cum spune și Răzvan Simion, prietenul meu, prietenul nostru, bătrânețea este o boală. Acest lucru l-a spus chiar Ana Aslan acum 70 de ani și deja suntem în această tendință de cercetare a problematicii legate de boala bătrâneții. Sigur, sunt factori de risc pe care noi putem urmări încă de la 40-50 de ani. Factorii de risc vasculari, în principal, sunt cei care determină îmbătrânirea: obezitatea, fumatul, alcoolul, diabetul zaharat, colesterolul mai mare în sânge. Deci aceștia toți sunt factori care ne îmbătrânesc și, bineînțeles, bătrânețea este o boală pe care noi totuși o putem contracara atunci când începem să facem prevenția la 40-50 de ani. Toate acestea le găsiți în Longevity Fest, care începe astăzi și mâine. Vă așteptăm cu mare drag.